Reprezentanții Asociației Vânătorilor și Pescarilor Sportivi Sălaj avertizează că în această perioadă pescuitul la copcă pe lacul Vârșolți este extrem de periculos din cauza stratului subțire de gheață. Reprezentanții Asociației avertizează că trebuie evitat pescuitul în largul lacului Vârșolți în această perioadă din cauza creșterii temperaturii și a stratului din ce în ce mai subțire de gheață care se poate sparge oricând, fiind în pericol astfel cei care se află la pescuit acolo.